Astăzi voi dezvălui puterea secretă a indiferenței, care atrage orice femeie. Mulți bărbați nu realizează că urmărirea lor constantă a validării feminine le sabotează șansele. De fapt, stoicismul antic ascunde cheia atracției masculine autentice. În următoarele minute, îți voi arăta cum să dezvolți o indiferență magnetică care îți va transforma complet interacțiunile. Indiferența nu este doar o tehnică de seducție, ci o filosofie de viață care îți pune scopul deasupra aprobării feminine. În primul rând, să înțelegem de ce încercările tale actuale îți sabotează probabil șansele. Ai observat vreodată cum pare că, cu cât demonstrezi mai mult interes pentru o femeie, cu atât mai puțin îți răspunde ea? Nu este o coincidență. Este un principiu psihologic numit teoria reactanței. Cu cât pari mai disponibil, cu atât devii mai puțin valoros în ochii ei. Gândește-te la ultimele dăți când te-ai aflat în această situație. Răspunsuri imediate la mesajele ei, disponibilitate totală a agendei, complimente constante. Și care a fost rezultatul? Ea te vede ca pe un prieten sau pur și simplu dispare. Frustrant, nu-i așa? Biologia feminină este programată să caute partenerul de cea mai mare valoare posibilă. Și cum evaluează ea această valoare? Nu prin ceea ce spui, ci prin ceea ce acțiunile tale dezvăluie despre adevăratul tău statut. Când ești constant disponibil, trimițând mesaj după mesaj, așteptând cu nerăbdare răspunsuri, semnalizezi: nu am multe opțiuni, tu ești prioritatea mea maximă. Și asta, paradoxal, comunică valoare scăzută. Acum, imaginează-ți câte ore ai petrecut deja analizând comportamente feminine, încercând să descifrezi semnale mixte, frustrându-te cu ghostingul. Și dacă ți-aș spune că există o abordare care inversează complet această dinamică, care o face pe ea să înceapă să te urmărească, care transformă complet jocul în favoarea ta? În următoarele minute, voi dezvălui cei 4 piloni ai atracției magnetice pe care foarte puțini bărbați îi cunosc. Dacă ești sătul de rezultate mediocre, dă-ți like acum și hai să-ți transformăm realitatea. Primul pilon al atracției magnetice este ceea ce numesc principiul rarității emoționale. Psihologia de bază ne învață că prețuim mai mult ceea ce este rar, ceea ce este greu de obținut. Când devii emoțional rar, nu într-un mod manipulator, ci cu adevărat concentrat pe propria ta viață, devii instantaneu mai valoros. Vezi acest scenariu. 2 mesaje ajung pe telefonul ei. Primul este al tău, elaborat, plin de întrebări, încercând să țină conversația în viață cu orice preț. Al doilea este de la un tip care răspunde scurt, uneori durează ore. Nu demonstrează nevoie de aprobare. Care mesaj generează mai multă curiozitate? Care bărbat pare să aibă o viață mai interesantă? Care dintre ei va încerca să-l impresioneze? Raritatea emoțională autentică creează un vid magnetic pe care ea instinctiv încearcă să-l umple. Aceasta este puterea de a fi selectiv cu timpul și energia ta emoțională. Nu joci jocuri, te prețuiești cu adevărat pe tine însuți și asta este irezistibil de atractiv. Unul dintre participanții mei cei mai dedicați era blocat în ciclul validării cu o femeie de care era îndrăgostit de luni de zile. Trimitea mesaje zilnice, era mereu disponibil, făcea totul ca să-i facă pe plac. Rezultatul? Ea îl trata ca pe un prieten de încredere, nimic mai mult. Am implementat principiul rarității emoționale. A încetat să mai inițieze contactul, a început să răspundă mai târziu, a devenit mai puțin disponibil. În a 10-a zi, ea a trimis 4 mesaje consecutive întrebând dacă totul e bine. În a 20-a zi, a sugerat să iasă împreună. Schimbarea nu a fost la ea, a fost în energia pe care el o proiecta. Acum, gândește-te sincer în interacțiunile tale actuale, unde demonstrezi nevoie excesivă de validare, unde îți sacrifici propria valoare ca să-i faci pe plac. Primul pas este autocunoașterea brutală. Raritatea emoțională în sine este deja transformatoare, dar când este combinată cu al doilea pilon, polaritate masculină intenționată, rezultatele sunt explozive. Atracția dintre bărbat și femeie nu este bazată pe similaritate, ci pe complementaritate. Energia feminină este atrasă în mod natural de energia masculină autentică, nu versiunea artificială și toxică, ci esența autentică a masculinității, prezență, direcție, scop.
Greșeala pe care mulți bărbați o fac astăzi este să încerce să-și neutralizeze energia masculină, crezând că asta îi va face mai atrăgători. Devin pasivi indirecți, evită să conducă și apoi se întreabă de ce femeile își pierd interesul. Polaritatea masculină intenționată înseamnă să îmbrățișezi deliberat calități precum decizie, asertivitate și protecție, nu pentru a domina, ci pentru a crea spațiul unde feminitatea poate înflori în mod natural. Când îți atenuezi masculinitatea ca să-i faci pe plac, elimini însăși tensiunea care creează atracția. Gândește-te la ultima întâlnire la care ai fost. Cine a decis locul? Cine a sugerat următorul pas? Cine a condus conversația? Dacă întrebi constant ce vrei să facem, unde vrei să mergem, ce preferi, abdici inconștient de la energia pe care ea dorește să o experimenteze la tine. Încearcă asta în următoarele 7 zile. Ia decizii cu încredere. Nu într-un mod autoritar, ci cu siguranță liniștită. Mergem în locul ăsta vineri la 8. O să-ți placă. Observă răspunsul. Polaritatea masculină bine executată nu este despre control. Este despre a crea un câmp magnetic de atracție unde tu conduci și ea răspunde. Un participant la programul meu a raportat că, după ce a implementat polaritatea intenționată cu o femeie pe care o cunoscuse, ea a mărturisit: "E atât de reconfortant să fii cu un bărbat care știe ce vrea și nu se teme să o arate." El nu și-a schimbat personalitatea, a încetat pur și simplu să-și suprime natura esențială. Dacă îți place acest conținut și vizualizezi deja cum să aplici aceste tehnici, lasă un comentariu cu magnetic ca să știu că ești angajat în această transformare. Și abonează-te la canal ca să primești următoarele videoclipuri din această serie. Al 3-lea pilon al atracției magnetice este detașarea strategică de rezultat. Aici majoritatea bărbaților își sabotează complet șansele. Când ești excesiv de investit în rezultatul unei interacțiuni specifice, această energie a nevoii devine palpabilă și respingătoare. Femeile au o sensibilitate aproape supranaturală pentru a detecta când un bărbat este disperat pentru rezultat. E ca un al 6-lea simț care a fost dezvoltat evolutiv pentru a identifica parteneri de valoare scăzută. Detașarea de rezultat nu înseamnă indiferență față de persoană. Înseamnă libertate emoțională față de rezultatul specific. Când abordezi o femeie atrăgătoare, fără nevoia unui rezultat particular, proiectezi o încredere rară și magnetică. Hai să fim sinceri, de câte ori ai intrat într-o interacțiune imaginându-ți deja toată relația? Prima întâlnire, primul sărut, să o prezinți prietenilor tăi. Și apoi, când ea nu demonstrează același nivel de interes, ești devastat. Această intensitate prematură este copleșitoare și semnalizează lipsă. Unul dintre cele mai puternice exerciții pe care le-am dezvoltat este ceea ce numesc practica abundenței. Timp de 30 de zile te angajezi să inițiezi conversații cu femei atrăgătoare fără nicio altă intenție, în afară de conversația în sine, fără așteptări, fără rezultate dorite, doar experiența în sine. Rezultatele sunt surprinzătoare. În primul rând, absența presiunii îți permite să fii autentic prezent, iar prezența autentică este incredibil de atractivă. În al doilea rând, dezvolți o adevărată mentalitate de abundență, înțelegerea viscerală că există nenumărate oportunități și nicio interacțiune specifică nu-ți determină valoarea. În al treilea rând, paradoxal, rata ta de succes explodează. Un participant a aplicat detașarea strategică doar 2 săptămâni. La început a raportat anxietate extremă, frica de a pierde oportunități. La final, nu doar că a avut mai multe numere de telefon și întâlniri programate decât în cele 6 luni anterioare, dar a raportat o transformare mai profundă. Pentru prima dată, nu-mi pasă dacă vreuna dintre ele nu răspunde. Știu că vor fi altele și asta a schimbat totul. Întreabă-te pe tine însuți, cât din comportamentul tău actual este motivat de frica de respingere? Cât din strategia ta este bazată pe încercarea de a evita să pierzi o oportunitate specifică? Adevărata putere vine când nu ai cu adevărat nevoie de nicio femeie specifică pentru a-ți valida valoarea. Și iată întorsătura pe care nimeni nu ți-o spune, când cu adevărat nu ai nevoie de ea, exact atunci ea te va dori cel mai mult.
Al patrulea pilon al atracției magnetice și posibil cel mai puternic este scopul masculin primordial. Acesta este principiul care transformă atracția în obsesie. Femeile sunt atrase în mod natural de bărbați cu un scop mai mare care transcende relațiile. Nu este o coincidență că muzicienii, artiștii, antreprenorii, atleții și liderii de tot felul exercită o atracție disproporționată. Ei personifică bărbatul pe calea scopului sau eroarea fatală pe care mulți bărbați o fac este să pună femeile în centrul vieților lor. Ei fac din cucerirea și reținerea femeilor atrăgătoare misiunea lor principală. Și paradoxal, asta îi face intens neatractivi. Când scopul tău central este ceva dincolo de relații, misiunea ta, viziunea, cariera, arta, impactul în lume, devii gravitațional atractiv, nu pentru că încerci să atragi, ci pentru că ești cu adevărat concentrat pe ceva semnificativ. Acesta nu este un truc psihologic, este o reorganizare fundamentală a vieții tale. De astăzi, îți vei reorienta complet paradigma. În loc să urmărești validarea feminină, vei urmări excelența. În loc să-ți construiești viața în jurul atragerii femeilor, vei construi o viață atât de bogată în scop, încât femeile vor considera un privilegiu să facă parte din ea. În următoarele 21 de zile, te provoc să dedici 80% din energia pe care o petrești de obicei gândindu-te la femei și să o redirecționezi către scopul tău. Sală, fitness, afaceri, artă, abilități, cunoaștere. Nu faci asta ca să le impresionezi, o faci pentru tine însuți. Și efectul secundar va fi o forță de atracție gravitațională, căreia puține femei îi vor putea rezista. Un participant la program, un inginer de 37 de ani, era de 3 ani fără o relație semnificativă. Dedica ore zilnice aplicațiilor de dating, mesajelor și strategiilor de cucerire, cu rezultate mediocre. Când și-a redirecționat această energie către un proiect inovator în domeniul său, s-a întâmplat ceva surprinzător. În 2 luni, nu doar că a avansat profesional, dar a raportat: femei care nu m-au observat niciodată înainte inițiază conversații. O colegă de muncă ce abia vorbea cu mine a sugerat să bem o cafea. E ca și cum aș fi descoperit o superputere. Cât timp zilnic dedici creșterii tale versus cât timp petreci urmărind validarea feminină? Aceasta este întrebarea care va separa viața ta înainte și după acest videoclip. Dacă ai urmărit până aici și simți că aceste idei rezonează profund, activează clopoțelul pentru a fi notificat când voi lansa continuarea acestui conținut și împărtășește cu acel prieten despre care știi că are nevoie să audă asta. Al 5-lea și ultimul pilon al atracției magnetice este ceea ce numesc autosuficiență emoțională neclintită. Este armura ta împotriva manipulării, jocurilor emoționale și comportamentelor toxice. Majoritatea bărbaților trăiesc într-o stare de dependență emoțională cronică. Emoțiile lor sunt manipulate constant de validarea sau respingerea feminină. Un mesaj fără răspuns le strică ziua. Un compliment îi lasă în al 9-lea cer. Această volatilitate emoțională este profund neatractivă. Autosuficiența emoțională înseamnă că starea ta internă nu este determinată de factori externi, mai ales de aprobarea feminină. Nu ești la cheremul dispozițiilor, opiniilor sau comportamentelor altora. Menții stabilitate emoțională, indiferent de circumstanțele externe. Această calitate este atât de rară la bărbatul modern încât, atunci când o femeie o găsește, este aproape șocant și magnetic de atractivă. Cum dezvolți această autosuficiență? În primul rând, prin conștientizare. Începe să observi cum starea ta emoțională fluctuează bazat pe validare externă. Simpla observare deja începe să creeze distanță între tine și reacțiile tale automate. În al 2-lea rând, practică deliberat menținerea echilibrului emoțional în fața declanșatorilor. Când ea nu răspunde mesajului tău, observă impulsul de a simți anxietate sau nesiguranță, dar nu deveni acele emoții. Când ea îți testează limitele, observă dorința de a ceda ca să-i faci pe plac, dar mențineți poziția cu o liniște neclintită. În al 3-lea rând, dezvoltă surse interne de validare. Identitatea și valoarea ta nu pot fi ancorate în aprobarea feminină. Trebuie să fie fundamentate pe valorile tale, realizări și autodefinire.
Unul dintre participanții cei mai transformați ai programului meu a fost un bărbat de 42 de ani care era într-o relație emoțional abuzivă. Partenera să folosea manipulare emoțională constantă, amenințări voalate de despărțire, comparații cu alți bărbați, crearea intenționată de gelozie. De ce? Pentru că funcționa. Ea știa că el era dependent emoțional de ea. După ce a dezvoltat autosuficiență emoțională timp de doar 60 de zile, dinamica s-a schimbat complet. Prima dată când a încercat să-l manipuleze cu o amenințare de despărțire, în loc să implore și să potolească ca înainte, el a răspuns cu calm: "Înțeleg că simți așa. Dacă crezi că asta e cel mai bine pentru tine, îți voi respecta decizia, fără dramă, fără reacție excesivă." Rezultatul: n-a mai folosit niciodată tactica aia. De fapt, întreaga relație s-a reechilibrat. 6 luni mai târziu, ea a mărturisit: "Ai devenit un bărbat complet diferit. N-am simțit niciodată atâta siguranță și atracție ca acum." Autosuficiența emoțională nu este doar atractivă, este protecția ta împotriva relațiilor toxice și a manipulării. Este posibil cea mai importantă abilitate pe care o poți dezvolta ca bărbat. Ai observat vreodată cum reacționezi excesiv când o femeie atrăgătoare demonstrează dezaprobare? Aceasta este ultima ta barieră către adevărata libertate relațională. Acum să punem totul cap la cap. Cei 5 piloni ai atracției magnetice lucrează sinergic pentru a crea o prezență masculină irezistibilă. 1. Raritate emoțională. Prețuiește-ți timpul și energia, devino selectiv cu atenția ta. 2. Polaritate masculină intenționată. Îmbrățișează calități precum decizie, direcție și prezență. 3. Detașare strategică de rezultat. Eliberează-te de nevoia de rezultate specifice. 4. Scop masculin primordial. Puneți misiunea în centrul vieții tale, nu femeile. 5. Autosuficiență emoțională. Neclintită. Dezvoltă stabilitate internă independent de validare externă. Când aceste 5 elemente se aliniază, nu doar că îți transformi viața amoroasă, îți transformi fundamental experiența ca bărbat în lumea modernă. Dar hai să fim brutal de onești. Această transformare nu se întâmplă peste noapte. Este un proces de recalibrare continuă. Vei face greșeli. Vor fi momente de recădere în vechile tipare. Ceea ce contează este direcția generală, angajamentul de a evolua constant. Întrebarea acum este: care dintre acești piloni vei implementa primul? De unde vei începe transformarea ta? În comentarii, împărtășește care dintre cei 5 piloni rezonează cel mai mult cu tine în acest moment al vieții tale. Și dacă ai simțit că acest conținut poate ajuta alți bărbați care trec prin ceea ce ai trecut și tu, distribuie acest videoclip. Recomandarea ta poate transforma viața cuiva. Există un al 6-lea element pe care nu l-am menționat până acum și poate că este cel mai important. Este ceea ce separă pe cei care își transformă cu adevărat realitatea de cei care doar consumă conținut pasiv. Voi vorbi despre el exclusiv pentru abonații mei în următorul videoclip. Dacă încă nu te-ai abonat, acesta este momentul. De ani de zile, am observat un model consistent printre bărbații care au implementat aceste principii. Nu doar că viețile lor amoroase s-au transformat, dar întregul lor simț al identității masculine. Au devenit mai concentrați, productivi, încrezători în toate domeniile. Femeile au devenit o completare frumoasă pentru viețile lor, nu centrul disperat al existenței lor. Promisiunea mea pentru tine este simplă. Dacă aplici aceste principii consecvent, în următoarele 90 de zile, nu doar că îți vei transforma dinamica cu femeile, îți vei transforma fundamental relația ta cu tine însuți. Și aceasta, la urma urmei, este transformarea cea mai profundă pe care un bărbat o poate experimenta. Să examinăm mai în profunzime primul pilon, raritatea emoțională. Trebuie să înțelegi că acesta nu este un joc manipulator de a te preface dezinteresat. Este o reorientare autentică a priorităților tale. Când ești constant disponibil, trimițând mesaje neîncetate, adaptându-ți agenda pentru a acomoda orice deschidere din partea ei, comunici inconștient: timpul meu are puțină valoare. Prioritățile mele sunt flexibile. Tu ești mai importantă decât orice în viața mea.
Raritatea emoțională autentică începe cu o întrebare simplă. Dacă aș fi un bărbat de valoare extremă, cu scop clar și opțiuni abundente, cum mi-aș distribui energia emoțională? Răspunsul nu ar fi niciodată să urmăresc obsesiv o singură femeie care demonstrează interes minim. Începe implementând aceste obiceiuri în următoarele 14 zile. Revizuiește-ți conversațiile recente. Observă proporția dintre mesaje trimise și primite. Dacă trimiți constant mai mult, investești mai mult, asta trebuie să se schimbe imediat. Stabilește limite stricte pentru disponibilitatea ta. Un bărbat cu scop are angajamente, responsabilități, priorități. Agenda sa nu este perpetu deschisă. Când ea sugerează o oră care intră în conflict cu prioritățile tale, chiar dacă este doar timpul tău de sală sau de lectură, mențineți angajamentul original. Practică să răspunzi scurt. Majoritatea bărbaților încearcă să impresioneze cu mesaje elaborate, lungi, detaliate. Cred că asta demonstrează interes și inteligență. În realitate, comunică exces de investiție. Răspunsuri concise, directe cu ocazională întârziere strategică, creează curiozitate și interes. Unul dintre participanții mei a implementat raritatea emoțională radical. Avea obiceiul de a răspunde instantaneu la orice mesaj de la ea, zi sau noapte. Am implementat o regulă simplă, niciun răspuns înainte de 3 ore, indiferent de mesaj. Primele zile au fost agonizante pentru el, anxietatea de a părea dezinteresat, frica de a o pierde. În a 7-a zi, ea a trimis: par diferit în ultimul timp, mai ocupat? În a 10-a zi, a început să inițieze conversații substanțiale pentru prima dată. În a 20-a zi a sugerat o întâlnire, ceva ce nu făcuse niciodată înainte. Psihologia din spatele asta este simplă. Când devii mai puțin disponibil, ea începe să lucreze mai mult pentru a-ți menține atenția. Întreaga dinamică se inversează. Să abordăm acum al doilea pilon, polaritatea masculină intenționată. Acesta este posibil conceptul cel mai greșit înțeles în dinamica modernă a relațiilor. Societatea contemporană sugerează frecvent că bărbații și femeile sunt esențial identici, nu doar în drepturi și valoare, ceea ce este absolut adevărat, dar și în psihologie, comportament și dorințe, ceea ce ignoră realități biologice și psihologice. Polaritatea sexuală, tensiunea magnetică dintre masculin și feminin, este fundamentul atracției romantice. Când îți atenuezi energia masculină, încercând să fii neutru sau sigur, elimini din greșeală însăși tensiunea care creează. Dorință. Masculinitatea autentică nu are nimic de a face cu agresiune toxică sau dominație. Este despre calități precum prezență, decizie, protecție, scop, integritate. Este energia care creează un spațiu unde feminitatea poate înflori în mod natural. Cum dezvolți polaritate masculină intenționată? Începe cu mici decizii zilnice. Când planifici o întâlnire, nu întreba vag ce vrei să facem. Oferă o direcție clară. Ne vedem la 8 la cafeneaua aia nouă de pe Calea Victoriei. Au cea mai bună cafea din oraș. Capacitatea de a lua decizii încrezătoare, fără a fi autoritar, este profund atrăgătoare. În conversații, practică afirmații directe în loc de ezitări constante. Compară. Cred cumva că poate politica economică actuală e problematică, versus politica economică actuală este fundamental greșită din aceste motive. A doua demonstrează convingere, o calitate magnetică. Fizic, lucrează la postura ta, contactul vizual și prezența. Limbajul corpului comunică mai mult despre masculinitatea ta decât cuvintele nu vor putea niciodată. Umerii în spate, pieptul deschis, mișcări deliberate, voce proiectată din diafragmă, aceste elemente par superficiale, dar semnalizează încredere primitivă. Un participant la program avea obiceiul să fie de acord cu tot ce sugera partenera sa, crezând că asta îl făcea atent. În realitate, era epuizant pentru ea să ia toate deciziile. Când a început să ofere direcție, nu impunere, ci direcție clară, dinamica s-a schimbat complet. Ea a raportat: e ca și cum o greutate mi-a fost luată de pe umeri. Acum pot să mă relaxez și să am încredere în tine. Polaritatea masculină bine executată nu restricționează autonomia feminină. De fapt, creează spațiul unde ea poate înflori fără a purta toată responsabilitatea direcției. Al treilea pilon,
detașarea strategică de rezultat este posibil cel mai transformator în practica zilnică. Majoritatea bărbaților abordează interacțiunile cu femeile ca pe niște tranzacții, investiție de timp, energie, resurse cu așteptare implicită de retur emoțional sau fizic. Când acest retur nu vine, simt frustrare, resentiment, chiar furie, emoții care sunt instantaneu perceptibile și profund respingătoare. Detașarea de rezultat înseamnă că apreciezi cu adevărat interacțiunea în sine, fără așteptarea unei progresii specifice. Ești complet prezent în moment, fără anxietate cu privire la viitor. Acesta nu este indiferență sau apatie. Dimpotrivă, permite o conexiune mai autentică pentru că nu calculezi constant următoarea mișcare, judecând dacă ea corespunde adecvat. Cel mai puternic exercițiu pentru a dezvolta această detașare este ceea ce numesc practica abundenței extreme. Timp de 30 de zile te angajezi să abordezi dublul numărului tău normal de femei, dar, și acesta este elementul crucial, arunci mental fiecare interacțiune de îndată ce se termină. Nu revizitezi mental conversația, analizând semnale, imaginându-ți posibilități viitoare. Apreciezi momentul și apoi îl eliberezi complet. Această practică învață sistemul tău nervos, la nivel visceral, că oportunitățile sunt abundente, eliminând mentalitatea de penurie care creează atașament disperat. Un participant de 29 de ani dezvoltase anxietate socială severă după multiple respingeri. Fiecare nouă interacțiune purta greutatea cumulativă a tuturor eșecurilor sale anterioare. După implementarea practicii abundenței, timp de doar 3 săptămâni, experiența sa s-a transformat complet. Pentru prima dată în ani, a raportat, nu analizez obsesiv fiecare interacțiune. Nu mai caut validare în fiecare cuvânt sau gest. Ironia? Am mai multe numere de telefon, mai multe întâlniri și conexiuni mai profunde decât în toată viața mea adultă. Întreabă-te sincer, cât din anxietatea ta socială vine din frica de respingere? Cât din strategia ta actuală este bazată pe încercarea de a maximiza fiecare oportunitate de frica de a nu fi altele? Această mentalitate de penurie este posibil cel mai mare obstacol al tău. Al 4-lea pilon, scop masculin primordial, este locul unde transformarea superficială devine reproiectare fundamentală a vieții. Bărbații fără un scop clar umplu frecvent acest vid cu căutarea validării feminine. Ei transformă cucerirea și reținerea femeilor atrăgătoare în misiunea lor principală. Problema? Aceasta creează un ciclu de dependență emoțională care este intrinsec neatractiv. Femeile sunt instinctiv atrase de bărbați în mișcare, bărbați care urmăresc ceva mai mare decât validarea romantică. Motivul este evolutiv. Logic, un bărbat cu scop demonstrează capacitatea de a oferi, proteja și conduce calități ancestral valoroase. Dezvoltarea scopului primordial începe cu o întrebare fundamentală. Dacă toate femeile din lume ar dispărea mâine, care ar fi motivul meu să mă trezesc? Ce aș construi, crea, urmări? Răspunsul dezvăluie scopul tău autentic. Poate fi carieră, artă, afacere, cauză socială, căutare intelectuală, spirituală sau fizică. Conținutul specific contează mai puțin decât intensitatea angajamentului tău față de el. Un client de 34 de ani transformase datingul într-un hobby cu normă întreagă. Aplicații, tehnici, strategii consumau 20 plus ore săptămânal. Rezultatele sale? Mediocre. Am redirecționat aceeași energie către un proiect antreprenorial pe care îl amânase de ani de zile. 3 luni mai târziu, afacerea sa arăta semne promițătoare, dar rezultatul cel mai surprinzător a fost în viața sa amoroasă. Sunt atât de concentrat, încât abia am timp pentru aplicații acum. Ironic, femei din cercul meu profesional inițiază conversații, sugerează cafea. E ca și cum ar simți că am lucruri mai importante care se întâmplă. Acesta este paradoxul central al atracției. Când femeile devin obiectiv secundar în loc de primar, atractivitatea ta crește exponențial. De astăzi, te provoc să contabilizezi sincer cât timp petreci gândindu-te la planificând pentru sau urmărind femei și să redirecționezi gradual această energie către scopul tău mai mare. Nu dintr-o dată, asta ar fi nesustenabil.
începe cu 25% din această energie, crește la 50% în 2 săptămâni, 75% într-o lună. Dacă acest conținut rezonează profund și observi câte oportunități ai pierdut pentru că nu ai cunoscut aceste principii înainte, distribuie acest videoclip cu acel prieten despre care știi că are nevoie să audă asta. Uneori, o singură perspectivă în momentul potrivit poate transforma complet o viață. Al 5-lea și ultimul pilon, autosuficiență emoțională neclintită, este protecția ta împotriva manipulării și a relațiilor toxice. Vulnerabilitatea emoțională masculină sănătoasă devine mai acceptată în societatea contemporană, ceea ce este extrem de pozitiv. Cu toate acestea, există o linie crucială între vulnerabilitate sănătoasă și dependență emoțională disfuncțională. Autosuficiența emoțională înseamnă că bunăstarea ta internă nu depinde de validare externă, mai ales de aprobarea feminină. Nu ești la cheremul dispozițiilor, opiniilor sau comportamentelor altora. Menții echilibru intern, indiferent de circumstanțe externe. Această calitate este atât de rară la bărbatul modern, încât, atunci când o femeie o găsește, este profund impactantă și magnetic de atractivă. Dezvoltarea autosuficienței emoționale este un proces în 3 părți. În primul rând, identifică-ți declanșatorii emoționali specifici. Ce comportamente feminine îți destabilizează starea internă? Mesaje fără răspuns? Anulări? În ultimul moment, teste de gelozie. Simpla observare deja creează distanță între tine și reacțiile tale automate. În al doilea rând, dezvoltă practici zilnice de autoreglare emoțională. Meditație, respirație profundă, exercițiu intens, acestea nu sunt doar obiceiuri de binestare. Sunt instrumente practice pentru a dezvolta un sistem nervos rezilient care menține stabilitate sub presiune socială. În al treilea rând, și cel mai important, recalibrează-ți identitatea pentru ca validarea externă să fie preferabilă, dar nu necesară. Valoarea ta ca bărbat trebuie să fie fundamentată intern, pe valorile tale, realizările și autodefinirea, nu în aprobarea feminină. Un client de 39 de ani era într-o relație cu un model clasic de urmărire-distanțare. Când ea se distanța, el intensifica eforturile, mesaje excesive, cadouri nesolicitate, declarații emoționale intense. Fiecare ciclu îi creștea disperarea și îi scădea atracția ei. După 3 luni de dezvoltare a autosuficienței emoționale, următoarea dată când s-a distanțat, el a răspuns complet diferit. În loc să o urmărească, a spus calm: observ că ai nevoie de spațiu. Voi respecta asta. Voi fi aici când vrei să vorbim. Și apoi, și asta e crucial, și-a redirecționat energia către propria creștere. Rezultatul i-a șocat pe amândoi. În loc de ciclul familiar de distanțare prelungită, ea l-a căutat în doar 3 zile. Nu te-am văzut niciodată să răspunzi așa, a spus ea. De obicei ești atât de anxios încât mă simt sufocată. Ceva s-a schimbat la tine. Transformarea nu a fost în comportamentul ei, a fost în răspunsul lui emoțional la comportament. Aceasta este esența autosuficienței. Combinația acestor 5 piloni creează ceea ce numesc prezență masculină gravitațională, o forță de atracție care operează la un nivel aproape subconștient. Nu încerci să atragi, pur și simplu existi într-o stare de valoare autentică atât de ridicată încât atracția apare natural. Dar hai să fim brutal de onești, această transformare nu se întâmplă instantaneu. Este un proces de recalibrare continuă care necesită autocunoaștere implacabilă și practică deliberată. Vei întâmpina rezistență internă. Vechile tipare se vor lupta să supraviețuiască. Vor fi momente în care impulsul de a reveni la comportamente familiare va fi aproape irezistibil. Este în aceste momente determinarea ta va fi testată. Calea pe care am schițat-o nu este pentru toți. Mulți vor prefera confortul tehnicilor superficiale, trucurilor conversaționale și manipulării pe termen scurt. Dar pentru bărbatul angajat în transformarea autentică, acești 5 piloni oferă un cadru pentru a nu doar revoluționa viața sa amoroasă, ci pentru a-și redefini complet identitatea masculină. Întrebarea acum este: ești pregătit pentru această călătorie? Ești dispus să abandonezi tipare disfuncționale care ți-au limitat rezultatele până acum?
Ești pregătit să devii bărbatul care atrage natural în loc de bărbatul care urmărește disperat? În comentarii împărtășește care dintre acești 5 piloni reprezintă cea mai mare provocare actuală pentru tine. Și dacă ai simțit că acest conținut a atins un adevăr profund, abonează-te la canal pentru continuarea acestei serii. În următorul videoclip voi dezvălui cele mai mari 3 capcane care doboară bărbați chiar și atunci când implementează aceste principii corect. Călătoria ta către atracția magnetică autentică începe acum. Nu cu tehnici artificiale, ci cu versiunea cea mai autentică și puternică a ta însuți.